fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răcnește și caută pe cine să înghită. 1 Petru 5, cu versetul 8. Ca și credincioși, trebuie să facem în fiecare zi față unor lupte grele, atât în interior cât și în exterior. Când aceste conflicte devin tot mai puternice, cu toate că am primit și experimentat iertarea păcatelor, trebuie să fim conștienți că acest lucru îi se datorează lui Satan, dușmanul nostru de moarte. Însă noi, care îl avem pe Domnul Iisus în inimă, putem să ne împotrivim lui și să fim biruitori, triumfători prin credință. Cum pot să fiu biruitor când eu sunt slab și indisciplinat, când nu mai pot să cred în nimic, când nu mai simt nimic și când nu văd altceva decât întuneric în jurul meu? Aceasta este plângerea ta? Atunci Iacov îți dă un răspuns minunat. Împotriviți-vă diavolului și el va fugi de la voi. Apropiați-vă de Dumnezeu și el se va apropia de voi. Iacov 4, versetele 7 și 8. Trebuie deci să te apropii de Dumnezeu în lupta ta împotriva diavolului, căci aceasta este calea spre sfințenie. Astfel, dar, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem o intrare slobodă în locul preasfânt, pe calea cea nouă și vie pe care ne-a deschis-o El, prin perdeaua dinăuntru, adică trupul Său, și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință deplină. Evrei 10, de la 19 la 22.